Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce urmează în viața ta în următoarele 24 de ore din momentul în care vezi această citire. Voi analiza viața privată, planul profesional, dar și surpriza pentru tine în următoarele 24 de ore. Te rog să ții cont de faptul că este o citire generală și nu toate mesajele de aici ți se pot potrivi. Hai să vedem, dragii mei, mesaje pentru voi, ce trebuie să știți. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că mi ești alături și dacă dorești o citire pentru sufletul tău, oricând ai parte în aplicația Tarot by AI. Ok, în momentul de față văd aici că te afli într-un moment în care ai luat o hotărâre importantă pentru tine sau urmează să iei. Urmează o revedere cu o persoană dragă ție sau poate să urmeze un moment în care vrei să reiei legătura cu cineva anume. Mai văd o legătură cu zodia Fecioară pentru unii dintre voi. Dar văd clar că îți calculezi foarte bine cuvintele, ai acceptat o pierdere sau ai acceptat că ceva nu funcționează. În unele cazuri văd că e posibil să fii auzit de o problemă financiară sau o problemă de sănătate a unei persoane, însă văd că în acest moment tu te concentrezi pe ceea ce ți este de folos. În plan personal avem aici Cavalerul de Spade, deci niște discuții ciudate care au avut loc, fie cu un copil, cu persoana iubită, cu un prieten, poate niște discuții cu cineva din familia ta, mai poate să fie ceva s-a întâmplat pe neașteptate. Poate chiar sunt persoane agitate aici în jurul tău care te susțin, care te ajută. Ce urmează? 9 de cupe. Văd aici o bucurie foarte, foarte mare pentru tine. În unele cazuri, văd aici o agitație pe care ai avut-o în sufletul tău sau pe care încă o mai ai. Și văd aici multă energie cu 9 de cupe, multă bucurie, multă liniște. Poate să însemne și o întâlnire cu persoana iubită sau poate pur și simplu un moment în care vrei să te răsfeți, vrei să te relaxezi puțin. Ok, au sărit două cărți din pachet. Wow, wow! Avem 8 de cupe și luna, să știi. Deci două cărți care ambele vorbesc despre o situație care poate nu ți-a plăcut, poate este o situație care te-a agitat sau poate chiar niște discuții pe care le-ai avut aici cu partenerul tău, cu o persoană din familie. Și mai văd că e ceva legat de o femeie sau de niște femei din viața ta. Da? Pleci în căutarea victoriei sau ai plecat deja. 9 de cupe, s-a întors o carte, Nebunul, foarte interesant. Se pare că tu aici vei trece printr-un moment în care vei avea parte de o surpriză extraordinar de plăcută. Extraordinar de plăcută privind viața ta privată. Poate chiar este vorba despre o bucurie legată de un copil sau legată de o surpriză pe care cineva vrea să ți-o facă. Soarele și turnul, deci este clar aici că tu reușești și ai parte de o victorie. E ca și cum ai ținut în tine anumite lucruri sau anumite lucruri nu s-au spus și acum în sfârșit totul se clarifică. Din punct de vedere profesional avem un 5 de spade, deci o nedreptate care poate ți s-a făcut sau este vorba despre un compromis care a avut loc. De asemenea văd o problemă aici legală pentru unii dintre voi, dar simt și energia unei persoane care își urmărește propriul său interes. Poate ți-ai căutat un loc de muncă, nu ai găsit, poate au fost niște cheltuieli. Apoi, următorul mesaj, pe bani, muncă, partea aceasta este arcana majoră, moartea, care vine și pune capăt acestui compromis. Deci, din punct de vedere profesional, aici văd că reușești să închizi ceva. Această arcană majoră poate să vorbească și despre o legătură cu zodia Scorpion, dar îți spune foarte clar faptul că tu vei trece printr-o schimbare, fie la muncă, fie din punct de vedere financiar. Aici se termină o perioadă de nedreptate. Uite, cineva a mințit, cineva a riscat. Văd aici niște certuri care au avut loc privind o înșelătorie, privind o nedreptate. E ca și cum cineva aici a fost foarte prins pe o situație. Poate
nu știu, te-ai certat cu niște colegi sau poate ți-ai găsit greu un loc de muncă, poate au fost niște probleme financiare aici. A fost o luptă. Ok, și am întrebat ce este cu acest final. Este un final care apare, da, legat de un proiect, legat de muncă. E ca și cum se închide ceva și începe altceva, pentru că văd aici o persoană obosită, văd pe cineva care nu mai poate să mai suporte ceva anume. Unii e ca și cum vă luați liber sau vreți să vă mai relaxați. Poate să fie vorba și despre schimbarea unei strategii. Și mai văd niște bani care îți pot veni de la o persoană mai tânără sau de la o persoană dragă ție. Uite, acest final ție îți va aduce multă prosperitate, multă abundență. Poate să fie vorba despre un nou loc de muncă, despre niște reguli care se schimbă acolo. Dar dacă aștepți un răspuns, să știi că acest răspuns este pozitiv pentru tine. Să vedem surpriza, nebunul. Wow, surpriza este o eliberare de care tu vei avea parte. Surpriza poate avea legătură cu o persoană non-conformistă, cu zona de online, sau surpriza poate să țină chiar de un nou început. Vei avea o surpriză foarte mare, văd aici, foarte, foarte mare. Legată de o sumă de bani, e vorba de o bucurie foarte mare. Uite, pentru că avem un 3 de cupe. Deci, surpriza este că tu vei avea o bucurie foarte mare privind o bancă sau poate să fie o bucurie mare în legătură cu o situație în care vrei să mergi pe cont propriu. Da? Mai poate să însemne și că vei rămâne surprins de o propunere pe care cineva ți-o va face. Poate are legătură cu niște prieteni, poate are legătură cu ceva ce tu studiezi în acest moment. Ajungi la o înțelegere aici, asta e surpriza. Da? Steaua, deci poate din nou, uite, e ceva legat de zona de online, este ceva legat de o speranță foarte mare pe care tu o ai și aici se îndeplinește. Dacă ești o persoană singură, poate să apară cineva pe neașteptate în viața ta. Însă, acest final și acest nou început pentru tine sunt destinate. Da? Poate discutăm de o altă etapă în care treci în viața ta sau o altă etapă în relația de cuplu și să vedem magicianul. Deci nebunul și magicianul aici clar vorbesc despre faptul că ceva se închide, începe altceva, dar în forță. Magicianul este cel care lucrează cu mâinile, magicianul este cel care acționează. Poate să fie o surpriză legată de o persoană care nu a fost corectă, nu a fost dreaptă și văd aici că se ia o hotărâre. Da? O să ai o negociere cu cineva sau o să vezi o reacție ciudată a unei persoane. Este o veste care poate să vină undeva într-o zi de sărbătoare sau undeva pe la amiază. E clar că tu vei petrece, pentru că uite ce frumoasă este această carte care vorbește despre pace, despre liniște, despre a celebra, despre a te bucura de ceva anume. Pentru că are legătură cu o situație în care, nu știu, ori ai fost înșelat, ori cineva te-a pus în așteptare, cineva poate, știu eu, te-a făcut să-ți pierzi încrederea în tine și acum lucrurile se pare că se desfășoară altfel. Am mai sărit o carte. Regele de bâte. Deci, cineva aici e ca și cum rămâne păgubit de ceva. Cineva abandonează. Cineva încearcă să fugă de o situație. Mai văd o legătură pentru unii cu zodii de foc. Leu, berbec, săgetător. Este o așteptare în care cineva te-a pus, așa cum am spus aici, și se pare că aceste lucruri se termină. Hai să vedem și un mesaj din partea îngerilor pentru tine. Ok. Îngerii vorbesc despre faptul că trebuie să fii deschis, să accepti ghidarea divină în relația ta sau în relațiile tale. Adică este bine să-ți asculți intuiția, primul gând care îți vine, chiar dacă nu este logic. Apoi, cineva care parcă nu acceptă aici o separare, simt eu să-ți transmit, da?
Însă văd că e ca și cum se deschide altceva, este poate o nouă relație, poate este vorba despre o nouă colaborare, o nouă prietenie sau o nouă etapă într-o relație deja existentă și văd eu că de acum înainte lucrurile se pare că așa rămân stabilite, cumva nimeni și nimic nu o poate rupe. Sunt niște semne pe care Universul ți le va oferi și se pare că vei avea susținerea necesară pentru a le recunoaște. Hai să vedem ce zic îngerii romantici acum. Îngerii romantici zic că în momentul de față tu ai conștientizat că meriți iubire, că meriți apreciere și poate știu eu îți dai seama că fie la muncă nu ești suficient apreciat, fie în relația de cuplu sunt niște discuții ciudate legate de bani, legate de carieră. Pentru că văd aici o oarecare decepție pe care ai avut-o. A apărut o persoană în viața ta sau apare care te va ajuta foarte mult și aici te-aș ruga să nu te gândești neapărat pe dragoste. Putem să discutăm și despre un prieten, despre un coleg nou. Să vedem ce spune tarotul meu pentru surpriză. Surpriza are legătură cu o situație în care ai avut obstacole, ai avut piedici, da? Și văd aici gelozie. Surpriza este reacția unei persoane, cineva care nu o să vrea să te piardă. Lacrimi văd aici, dar și un noroc. Deci o situație, surpriza are legătură cu situația aceasta în care au fost blocaje, a fost gelozie, poate cineva s-a consumat foarte mult, da? Surpriza poate să țină de o persoană vicleană din viața ta, care poate și arată acum fața un drum lung, dar văd aici că tu în toată situația aceasta ești lăudat, ești onorat, ești foarte bine susținut. Și văd că apare o bucurie mare, mare de tot pentru sufletul tău. Dragii mei, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu drag. Îți mulțumesc că ai stat alături de mine până la final și nu uita că dacă dorești o citire pentru sufletul tău, găsești oricând în aplicația Tarot by AI. Accesul în aplicație este gratuit pentru toată lumea. Îți mulțumesc încă o dată că m-ai urmărit și să ne revedem cu bine și data viitoare.